Continuăm cu tema Sfințeniei. Citesc din 1 Petru, capitolul 1, versetele 15 și 16. Ci după cum Cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră, căci este scris, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Acest pasaj, după ce data trecută am citit pasajul din Efeseni, capitolul 5, unde am înțeles și de unde este clar că Duhul Sfânt își pregătește astăzi o mireasă, o biserică sfântă, curată, fără prihană. Este ceea ce face Duhul Sfânt, lucrează la sfințenia bisericii. Este foarte important, deși, cum spuneam și data trecută, nu este o temă foarte populară, de foarte multe ori greșit înțeleasă, de multe ori luată în derâdere, dar faptul că de peste 800 de ori găsim acest cuvânt în toată Biblia, asta ne face să înțelegem că sfințenia este o temă importantă. Sfințenia este ceva ce îl interesează pe Dumnezeu. Și aș vrea să și fac apel în această dimineață la puțină concentrare. Dimineață nu-i cald, e plăcut, așa că vă rog puțină concentrare la ceea ce avem de discutat și de înțeles. Că altfel nu vom înțelege. Altfel ne vom plictisi. N-ar fi ceva neobișnuit în biserică astăzi, de fapt, plictiseala. După ce data trecută am făcut un periplu prin Biblie și am văzut ce înseamnă sfințenia în diferitele etape ale istoriei omenirii în Vechiul Testament, în diferitele faze, epoca patriarhilor, apoi sfințenia în timpul legii, sfințenia în timpul profeților, în timpul Noului Testament. Astăzi aș vrea să intrăm puțin mai adânc în această temă și să dezbatem cumva, să înțelegem care sunt pașii, ce se întâmplă în viața creștinului, când apare sfințenia și ce înseamnă ea. Sfințenia în ordinea mântuirii. Sigur, sunt lucruri pe care oamenii le-au pus pe hârtie, le-au făcut o anumită ordine în care lucrurile se desfășoară în viața omului. Și sunt mai multe, să zic așa, păreri, mai multe înțelegeri, în funcție de modul cu oamenii înțeleg Biblia la modul ei global. Deci vorbim despre această ordine, despre pașii modului în care se realizează mântuirea în viața noastră. Cum spuneam, există mai multe înțelegeri, mai multe scheme, există teoria calvinistă, este teoria romano-catolică, luterană, arminiană, wesleyană. Nu o să intru în detalii, să le prezint pe fiecare, ne-ar lua foarte mult timp. Sigur, o să vă prezint în schimb care este poziția noastră, poziția Bisericii Holiness, din care facem parte. Poziția noastră este undeva între o combinație între teoria, între poziția wesleyană și cea calvinistă și, desigur, arminiană. Sau se poate spune altfel, este o sinteză între depravarea universală, ceea ce înseamnă calvinismul, și harul universal, adică arminianismul.
Nu putem fi de acord în totalitate cu concepția calvinistă. Știți, concepția calvinistă, ei cred în predestinare. Faptul că omul nu are absolut niciun merit în alegerea lui. Este Dumnezeu cel care predestinează pe oameni într-un fel sau altul. Inclusiv, spune ei, predestinarea la mântuire. Cu asta spuneam că nu putem să acceptăm această teorie, această învățătură a alegerii particulare, faptul că Dumnezeu alege și omul nu are ce să facă, nu? Deci cu aceasta nu putem, nici faptul că regenerarea sau nașterea din nou este primul act al lui Dumnezeu după care omul poate să trăiască cum vrea, iarăși un specific al teoriei calviniste. Ceea ce credem noi este că Dumnezeu dă un har, am putea spune anticipat, tuturor oamenilor. Harul de a se pocăi, harul de a se întoarce la Hristos. De acest har, acest har este dat tuturor oamenilor, este pentru toți. Pentru că Dumnezeu spune clar că nu vrea moartea păcătosului. Dumnezeu nu vrea ca cineva să piară în neștiință, în necunoaștere. Și Dumnezeu dă un har egal tuturor oamenilor. Toți oamenii pot beneficia de harul lui Dumnezeu de pocăință. Asta credem noi. Iar ca să intrăm puțin mai adânc în acest proces al sfințirii, așa cum îl înțelegem noi, îl înțelegem așa că, în primul rând, au loc în viața omului niște operații ale acestui har anticipat, în care păcătosul, în care omul este pregătit pentru Evanghelie. De exemplu, câteva exemple ca să înțelegem despre ce este vorba. Influența părinților, un anturaj creștin sănătos, întâmplări providențiale, lucrarea cuvântului la nivelul conștiinței omului. Toate acestea reprezintă, sunt unelte ale harului lui Dumnezeu. Mi-aduc aminte de Apostolul Pavel, cum a lucrat în viața lui acest har anticipat. Prin multe feluri, văzând, de exemplu, că preoții se întorc la credință, dar cel mai mult asupra lui a avut efect martirizarea lui Ștefan. Faptul că el a fost martor, a văzut, a auzit mărturia lui Ștefan. Deci, acest lucru a avut un impact asupra lui Pavel, lui Saul de atunci. Deci asta înseamnă aceste operații ale harului anticipat al lui Dumnezeu. Dumnezeu te pune într-un mediu creștin, nu-i la voia întâmplării. Îți face o întâlnire cu un om care îți vorbește. De aici importanța responsabilității noastre de a spune Evanghelia, de a da Evanghelia. Pentru că nu știm ceea ce facem noi, cum operează asupra celui care aude. S-ar putea să respingă, pentru că de aici încolo oamenii se împart în două. Oameni care răspund acestui har anticipat și fac următorii pași pe care o să-i vedem, sau oameni care se închid, oameni care se blochează, oameni care resping. Este alegerea pe care Dumnezeu o lasă omului dintotdeauna, din grădina Edenului. De la creație, Dumnezeu a lăsat omului această capacitate de a alege pentru el însuși. Și știm, Adam a ales și știm ce a ales
Și știm și care sunt consecințele. De ce se întâmplă mai departe? După, dacă omul răspunde acestui har anticipat, prin aceste forme, urmează lucrarea Duhului Sfânt, începe să lumineze mintea omului respectiv cu adevărul biblic. Este următorul pas. După care apare convingerea de păcat, lucrare pe care o face tot Duhul Sfânt. Convingere de păcat. Apar sentimente de vinovăție, de condamnare față de, în raport cu păcatele trecutului. În urmă, tot lucrarea Duhului Sfânt, apare pocăința. Pocăința în care Duhul Sfânt îl ajută pe om să regrete și să renunțe la viața de păcat. Această pocăință este urmată de credință. Mă vedeți, aceasta este o defalcare acestor pași. Ei se pot întâmpla în realitate, aproape în mod instant, acești pași. Urmează pocăința care duce la credință. În urma pocăinței apare credința. Credința este turnată în noi tot de Duhul Sfânt. Noi nu suntem nici surse, nici depozitari ai credinței. Credința duce la unirea cu Hristos, care este țelul final al creștinului. Unirea cu Hristos. Creștinul devine, așa cum spune Ioan 15, o mlădiță în vie. De aici încolo, lucrurile se derulează, apare sfințirea. De aici încolo putem vorbi de sfințire. Sfințirea nu este nimic altceva decât dezvoltarea vieții regenerate, a vieții celui care s-a născut din nou. Este dezvoltarea acestei vieți. Acest proces al sfințirii regenerate, punctul culminant este momentul glorificării. Știți când va fi glorificarea? Când și trupul va fi transformat. La sfârșit. Când trupurile în care suntem acum vor fi transformate și vom avea trupuri noi, acela va fi punctul culminant al glorificării noastre. Așa cum scria spunea un scriitor puritan, sfârșitul este glorificarea începută, iar glorificarea este sfințirea desăvârșită. Glorificarea este sfințirea desăvârșită. Sigur că vorbim de un proces. Sfințirea, putem vorbi și aici de această sfințire despre care am vorbit, această separare, naștere din nou, punere deoparte, sfințirea de drept, suntem sfințiți, Efeseni capitolul 1 vorbește despre lucrul acesta, despre această sfințire de drept, am fost sfințiți în momentul când am fost născuți din nou și Dumnezeu ne-a pus deoparte în momentul acela pentru El. Dar la modul practic, sfințirea este un proces. Am fost sfințiți și trebuie să devenim sfinți. Trebuie să trăim această sfințire. Ori, a trăi această sfințire, acesta este un proces. Dacă vorbim de un proces, vorbim, desigur, despre ceva gradual, ceva ce crește. Începând de la nașterea din nou, deci are loc acest proces al sfințirii. O ființă nenăscută din nou nu poate trăi o viață de sfințenie. Să fie clar lucrul acesta. În Romani 8:8 spune cuvântul, cei ce sunt în fire nu-i pot fi plăcuți lui Dumnezeu. O persoană nenăscută din nou nu poate să trăiască o viață de sfințenie. Aceasta nu înseamnă că nu este capabilă de o anumită moralitate. Sunt oameni care trăiesc o viață de moralitate fără să fie născuți din nou.
că trăiesc în virtutea, poate, educației, poate a familiei în care a crescut și așa mai departe, poate a unor tradiții chiar. Sunt oameni care trăiesc o anumită viață de moralitate în virtutea unor tradiții din care vin, care au fost învățați. Dar nu, asta nu înseamnă sfințenie. Lucrul ăsta trebuie să ne fie foarte clar. Andy Murray spunea, sfințenia nu este altceva decât unirea cu Hristos. De acolo putem vorbi de sfințenie. Din momentul în care am fost uniți cu Hristos. În Ioan, 1 Ioan, capitolul 5, versetele 11 și 12, știm aceste versete, mărturia este aceasta, Dumnezeu ne-a dat viață veșnică și această viață este în Fiul Său. Noi nu putem să avem viață în afara lui Dumnezeu, în afara Fiului Său. Cel ce l-are pe Fiul, are viață. Cel ce nu l-are pe Fiul, n-are viață. Atât de clar sunt aceste lucruri. Iar Strong spunea, regenerarea este, sau naștere din nou, nu este altceva decât restaurarea tendințelor originale spre Dumnezeu pe care omul le-a pierdut prin cădere. La început, înainte de cădere, Adam avea această tendință de părtășie cu Dumnezeu, nu-i așa? De relație cu Dumnezeu, desăvârșită, nemijlocită. Prin căderea în păcat, acestea au fost șterse, au fost anulate. Și cum spunea, nașterea din nou nu este altceva decât regenerarea acelor tendințe. Nu înseamnă că ele se întâmplă automat. Este un proces, așa cum spuneam. Deci, putem să tragem concluzia că sfințenia nu este nativă în om. Numai Dumnezeu poate produce sfințenie în noi. Când cineva, și se pot întâmpla asemenea anomalii, creștini care să fie mândri de sfințenia lor și o arată. Farisei au făcut asta. Dar, din păcate, așa de multe ori, creștinii de astăzi, noi suntem mai farisei ca farisei. Doamne, iartă-ne! Deci, cum spuneam, vorbim despre sfințire ca și un proces gradual și progresiv. Așa cum citim și în Coloseni, capitolul 1, versetul 19. Căci Dumnezeu a găsit potrivit ca toată plinătatea să locuiască în El. Doar în Dumnezeu avem toată plinătatea. În 1 Tesaloniceni 3 cu 12, Domnul să facă să crească și să se reverse dragostea voastră unii față de alții și față de toți, așa cum facem și noi. Suntem datori să-i mulțumim totdeauna lui Dumnezeu, spune în 2 Tesaloniceni 1 cu 3, pentru voi, fraților, cum se și cuvine, întrucât credința voastră crește foarte mult, dragostea fiecăruia dintre voi, toți față de ceilalți, sporește. În viața de creștin vorbim despre creștere, vorbim despre progres, vorbim despre maturizare. În Noul Testament găsim mai multe analogii care descriu dezvoltarea personală, care descriu această creștere. Este, desigur, termenul creștere. Creștem, să creștem, Petru în epistolele sale, să creștem, să lăsăm laptele duhovnicesc, să creștem în cunoaștere, să ne maturizăm. Apostolul Pavel vorbește despre aceasta. Hai să citesc Efeseni, capitolul 4, versetul 15. Sunt mai multe pasaje care ne vorbesc despre această creștere. Efeseni 4 cu 15, ci credincioși adevărului în dragoste, să creștem în toate privințele,
ca să ajungem la Cel ce este capul, Hristos, să creștem. Deci creștere. Al doilea termen care ne arată și vorbește despre acest proces este cel de cursă, alergare. Suntem într-o alergare. Filipeni, capitolul 3, versetele 13 și 14. Să citesc. Fraților, eu nu cred că l-am apucat, vorbește Apostolul Pavel. Dar fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea, aruncându-mă spre ce este înainte, alerg spre țintă, pentru premiul chemării cerești. Alergare. Viața este o alergare. Suntem chemați și Dumnezeu așteaptă ca noi să creștem. De asemenea, foarte frumos și important este textul din Evrei, capitolul 12, de la versetul 1. Și noi, dar fiindcă suntem înconjurați cu un or așa de mare de marturi, să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne înfăjoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte. Deci creștere, alergare, toate acestea ne vorbesc de un proces. Sfințirea este un proces. Și desigur, această transformare continuă despre care vorbește Apostolul Pavel în 2 Corinteni 3 cu 18, transformare continuă. Haideți să citesc 2 Corinteni 3 cu 18. Este de altfel un verset cunoscut. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă, slavă Domnului, și suntem schimbați în același chip cu Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului. Suntem schimbați. Este ceva ce se întâmplă în continuu. N-am fost schimbați și ne-am oprit. Suntem schimbați în continuare. Acum, după ce am văzut că această sfințire este un proces care continuă și care este finalizat în glorificare, punctul culminant, să vedem și să înțelegem care sunt metodele lui Dumnezeu prin care lucrează sfințire în viața noastră. Cum lucrează Dumnezeu asta? În primul rând, este lucrarea Duhului Sfânt în biserică. De aceea, asta este unul dintre motivele pentru care biserica este importantă, comunitatea. Dumnezeu lucrează prin Duhul Sfânt, sfințire, între noi, în biserică, în comunitate. Nu știu dacă lucrează izolat, creștini izolați. Părerea mea că cei care se izolează, creștini izolați, sunt simplu niște victime în războiul spiritual. Sunt niște ținte sigure pentru diavolul. Duhul Sfânt lucrează sfințire prin biserică. Vedem asta în Efeseni, capitolul 4, de la 11 la 16, și El a dat pe unii apostoli, proroci, păstori, învățători, pentru desăvârșirea, pentru sfințirea sfinților. Acele daruri sunt pentru biserică. Ele se manifestă în biserică și prin biserică. Deci iată că este important. Nu putem să trăim o viață de sfințire în afara trupului lui Hristos. Nu putem. De asemenea, apostolul Pavel spune în Galateni 4:19: copiii mei pentru care sufăr din nou durerile naștere până când Hristos va lua chip în voi. Coloseni, capitolul 1, versetele 28-29. El este Cel pe care noi Îl vestim, sfătuind și învățând pe orice om cu toată înțelepciunea, pentru a putea înfățișa pe orice om desăvârșit în Hristos. Pentru aceasta mă ostenesc, spune Pavel, luptându-mă prin puterea Lui care lucrează cu tărie în mine. Cum lucrează Pavel prin
tăria pe care Dumnezeu a pus-o în el la sfințirea bisericii din Colose, care îi se adresează acel mesaj și, desigur, bisericii, valabil pentru biserică în general. Deci, în primul rând, Dumnezeu lucrează sfințirea prin lucrarea Duhului Sfânt în biserică. În al doilea rând, ce credeți? Dumnezeu lucrează sfințirea prin încercările vieții. Ați aflat asta? Ați experimentat asta? Dumnezeu lucrează sfințirea prin crize. Romani 8, 28-29, iarăși un pasaj cunoscut, Romani 8, hai să citesc pasajul acesta, îl știm, dar să-l citesc exact. De altă parte, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, și anume, spre binele celor ce sunt chemați după planul său. Căci pe aceia pe care i-a cunoscut mai dinainte, i-a și hotărând mai dinainte să fie asemenea chipului fiului său, pentru ca el să fie cel dintâi născut între mai mulți frați. Prin crize, prin toate lucrurile. Nu ne-a apărat faptul că Dumnezeu este la originea crizelor. Nu trebuie să fie, că le găsim în lume, nu-i așa? E plin de ele. Dăm la orice pas, ne putem întâlni cu ele, mai ales în vremea pe care trăim. El ne sfințește și în cea mai neagră perioadă a vieții prin care trecem. El și atunci lucrează sfințire. E bine să înțelegem asta. Și e bine să acceptăm asta. Că Dumnezeu are un scop cu noi și atunci. Că Dumnezeu nu ne-a părăsit nici atunci când suntem în încercare, nici atunci când trecem prin boală, nici atunci când trecem prin crizele vieții. Dumnezeu nu ne-a părăsit. Dimpotrivă, este acolo ca să lucreze în tine și în mine sfințire. Slăvit să fie numele Lui. Aceste crize, desigur, după cum putem să înțelegem, au aspectul negativ, iar când vorbim despre aceste crize în aspectul lor negativ, dureroase, astea care le întâlnim, care nu ne plac, care n-am vrea să fie, să le întâlnim cu ele. Dar, cum spuneam, atunci Dumnezeu lucrează sfințire. Și în acele crize, Dumnezeu operează asupra păcatului ca principiu. Vedeți? Biblia face foarte clar diferența între păcatul ca principiu și păcatele și greșelile noastre. Păcatul ca principiu a fost rezolvat prin jertfa lui Hristos. Păcatul a fost învins. Amin? Ca principiu. Dar avem noi o problemă cu păcatul ca principiu în viața noastră. De ăsta cum scăpăm? Că Dumnezeu a făcut lucrare. Dar ceea ce a făcut Iisus Hristos nu este valabil așa prin definiție, nu ni se aplică prin definiție, decât în anumite condiții pe care le vedem imediat. Deci, Biblia face diferență între păcatul ca principiu, păcatul care locuiește în noi și de care trebuie să ne debarasăm, și păcatele pe care le facem. Sigur, păcatul este sursa păcatelor și a greșelilor, dar nu putem scăpa de păcate dacă n-am scăpat de păcatul ca principiu, de sursă, de fabrica de păcate. Iar Biblia folosește câțiva termeni care ne arată metodele lui Dumnezeu de a trata păcatul din viața omului. Repet, nu păcatele, păcatul. Biblia folosește câțiva termeni. În primul rând, folosește cuvântul curățire. Fapte 15:9. El n-a făcut nicio deosebire între noi și ei, întrucât le-a curățit inimile prin credință. Deci, curățire. Biblia vorbește despre curățire.
În al doilea rând, Biblia vorbește despre crucificare. Romani 6:6. Noi știm că omul nostru cel vechi a fost răstignit împreună cu el, pentru ca trupul păcatului să fie lăsat fără putere, în așa fel încât să nu mai fim sclavi ai păcatului. Ai păcatului, ca principiu. Noi știm. Este suficient, deci, să știi că păcatul din viața ta a fost rezolvat prin jertfa lui Hristos. Să crezi asta și să aplici jertfa lui Hristos la viața ta. Și atunci, păcatul din viața ta a fost eradicat. A fost rezolvat. Al treilea termen este circumcizia. Coloseni 2:11. În el ați fost și circumciși, adică tăiați împrejur. Cu o tăiere împrejur care nu este făcută de mâini omenești, ci cu tăierea împrejur a lui Hristos, prin dezbrăcarea de firea păcătoasă. Este iarăși, vedeți, ceea ce face Duhul Sfânt. Sigur, pentru a înțelege aceste lucruri și aceste imagini, cum spuneam, trebuie să facem distinție între potențialul sfințirii pe care îl avem în Hristos, potențialul sfințirii pe care îl avem în virtutea ceea ce a făcut Hristos pentru noi și actualitatea sfințirii sau realitatea sfințirii din viața noastră a fiecăruia. Acest potențial, cum spuneam, a fost împlinit de Iisus Hristos prin moartea sa, odată pentru totdeauna. El este valabil pentru noi, devine eficient pentru noi, devine real pentru noi în momentul când aplicăm jertfa lui Hristos prin credință peste viața noastră. În momentul, așa cum spuneam, când știm, cum zice Pavel, știm că am fost răstigniți împreună cu Hristos. Și e bine să nu uităm lucrul ăsta. E bine să nu uiți, dragă frate și soră, că ai fost răstignit împreună cu Hristos. Nu uita lucrul ăsta atunci când vine păcatul să-ți dea târcoale. Acum, vorbind despre crizele în aspectul lor pozitiv, știți despre ce-i vorba aici? Romani, capitolul 12, versetul 1. Prin urmare, vă îndemn, fraților, prin îndurarea lui Dumnezeu, să vă aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu, aceasta va fi o slujbă duhovnicească din partea voastră. Sau, asta e Romani 12:1, sau Romani 6:13, să nu mai dați păcatului mădularele voastre ca pe niște unelte ale nedreptății, ci dați-vă pe voi înșivă lui Dumnezeu ca pe unii vii dintre cei morți și oferiți mădularele voastre lui Dumnezeu ca pe niște unelte ale dreptății. Știți despre ce este vorba? Despre disciplinare. Ceea ce ne punem noi, ne impunem să facem. Pentru fire, astea sunt crize. Când alegi să postești, este o disciplină. Pentru fire e o criză. Nu-i place. Când alegi să te rogi, când alegi să citești cuvântul lui Dumnezeu în fiecare zi și să te hrănești cu cuvântul lui Dumnezeu, firii nu-i place. Pentru ea astea sunt crize. Dar e o criză pozitivă pentru noi. Este ceva ce alegem noi, conștienți. Conștienți de rezultatele, de ceea ce se poate întâmpla în urma alegerii noastre. Care este rezultatul acestor crize ale sfințirii, atât negative cât și pozitive, despre care am vorbit? În primul rând, creează un statut, o stare de sănătate spirituală. Ne dau o stare de sănătate spirituală. Aceasta ne ajută major în procesul sfințirii. În al doilea rând, crizele înlătură blocajele interioare în procesul creșterii. De ce foarte mulți creștini rămân copii spirituali? Cum spune cuvântul în Evrei,
de mult trebuia să fiți învățători, de mult trebuia să fiți în slujire, de mult trebuia să faceți ceva, de mult trebuia să împliniți ceva, de mult trebuia și de mult am așteptat, zice Dumnezeu, ca să-ți împlinești scopul pe care l-am pentru viața ta, de mult, dar ai rămas la stadiul de copil, de om mic, pipernicit, care nu poate face nimic, care este legat, care spune lasă să facă alții, care spune eu n-am niciun dar, care nu face altceva decât repetă minciunile pe care le-a auzit de la diavolul. De ce se întâmplă asta? Pentru că există niște blocaje interioare care opresc creșterea. Există niște bariere interioare. Cineva spunea, unii cresc în har cu viteza melcului, alții cu cea unui cal de curse. Care e diferența? De unde? Care este cauza? Cauza este necurățarea bolilor sufletului. În Filipeni, capitolul 3, versetele 12 la 15, cuvântul spune, nu că deja am și primit aceasta sau că am și fost făcut deja desăvârșit, dar urmăresc să apuc premiul pentru care am fost apucat de Hristos. Eu însumi nu consider că l-am apucat, însă fac un singur lucru, uitând ce este în urma mea, versetele pe care le-am mai citit, și aruncându-mă după cele ce sunt înainte, urmăresc ținta, alergând spre premiul chemării de sus a lui Dumnezeu în Hristos. Scopul alergării noastre este asemănarea cu Hristos. Dar există o calificare pe care trebuie să o avem ca alergător. Trebuie să, pentru a ne sfârși alergarea, trebuie să fim sănătoși spiritual și în formă spirituală. Un sportiv, un alergător, dacă nu-i sănătos, n-are nicio șansă. Dacă nu-i în formă, n-are nicio șansă. Ca și creștin trebuie să fii în formă tot timpul. Trebuie să fii gata, trebuie să fii plin de entuziasm, în formă. Aceasta formă și această sănătate spirituală o aduce sfințirea. Așa cum am vorbit, prin procesul, prin crize negative sau pozitive. O aduce sfințirea. Pavel se roagă pentru cei din Tesaloniceni și spune, însuși Dumnezeul păcii să vă sfințească în toate, iar Duhul, sufletul și trupul vostru să fie păzite întregi, fără vină, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Adică să fiți perfect sănătoși, spiritual. Să fiți în formă, spiritual vorbind. Deci, am spus, crizele sfințirii ne dau o stare de sănătate spirituală, înlătură blocajele interioare din viața noastră, ne curăță interior. În al treilea rând, crizele pe drumul sfințeniei ne conduc la o dragoste perfectă. Acum, nu-i timpul să vorbim foarte mult despre dragoste, dragostea care astăzi și-a diminuat mult înțelesul. Matt Henry spunea că dragostea este o dispoziție benevolă care crește dintr-o devoțiune sinceră față de Dumnezeu. În al patrulea rând, crizele în viața de sfințenie ne conduc la o viață de sacrificiu, de jertfă pentru Domnul. Ne învață ce este jertfa. Avem un pasaj din Vechiul Testament de data aceasta, care este o imagine a scopului lui Dumnezeu cu viața noastră de astăzi. Exod 29, de la 38 la 41, vorbește despre cei doi miei care erau aduși ca jertf, unul dimineața și unul seara. Și Vișchi spune așa de frumos, de ce doi miei? De ce trebuie să aducă doi miei? Și care sunt cei doi miei? Că un miel a fost jertfit, nu-i așa? Un miel a fost jertfit și nu se mai jertfește. Cine e al doilea miel, zicea el? Noi. Noi, tu și cu mine, suntem cel de-al doilea miel din Exod, care trebuie să fim gata de jertfă. Iar sfințenia ne aduce, ne conduce acolo,
ne pregătește să fim gata de jertfă. Cum credeți că primesc martirajul cei care în vremea noastră, creștinii din vremea noastră, care sunt martirizați? Cum credeți? Prin eforturile lor? Prin curajul lor? Nu. Este Duhul lui Dumnezeu care lucrează sfințenie și care ne pregătește inclusiv de a fi aduși ca jertfă. Inclusiv de a avea o viață de jertfă, de sacrificiu pentru Domnul. Acum, vorbind de viață de sacrificiu, vorbeam înainte că dacă trebuie să mergi în tabără, dacă asta înseamnă o jertfă, un sacrificiu, trebuie să o faci. Trebuie să o faci. În al cincilea rând, sfințenia, vorbind de sfințenie ca un fel de revoluție, revoluție copernicană. Știți ce ne-a fost Copernic, nu? Ăștia mai tineri trebuie să știe mai bine, mai proaspeți. Este cel care a descoperit că nu Pământul este centrul Universului. Acum, sigur, nu vreau să intru aici într-o temă, că poate că ați văzut pe Facebook, unii se luptă cu ideea că Pământul e plat și Pământul e în centru în continuare. În fine. Ăsta a descoperit că Pământul nu e centrul Universului. Știți? E o mare bătălie pentru centru. Pentru poziția de centru. Mare bătălie se dă. Și diavolul se luptă pentru centru. A început de atunci, când Dumnezeu a trebuit să ia decizia să-l arunce, împreună cu îngerii care l-au ascultat. Și diavolul se luptă pentru centru. Ne-am părăsit orbitele pe care Dumnezeu ne-a plasat pe fiecare dintre noi și am intrat în competiție pentru poziția centrală. Ce trist! Asta nu-i sfințenie. Și asta este cauza conflictelor, a rivalităților, a războaielor și a suferințelor și a ce mai vreți. Faptul că ți-ai părăsit poziția pe orbită. Un singur loc este pentru cel din centru și l-ai ocupat. Iisus este în centru. Iisus este în centru. Și trăim astăzi vremuri triste dintr-un anumit punct de vedere. Inclusiv pentru mulți, frecventarea bisericii nu oferă altceva decât, în cel mai bun caz, o ușurare temporară a conștiinței și, în cel mai rău caz, oferă un timp greu de îndurat. Că nu e așa. E greu să înduri câteva zeci de minute să asculți o predică. Mă gândeam, dimineața m-am sculat cu gândul acesta și Duhul Sfânt mi-a adus aminte de ce a spus Dumnezeu poporului la un moment dat. A spus cuvinte grele. A spus, m-am săturat de jertfele voastre. Mi-e scârbă de ele. Poate că Domnul Iisus ne-ar spune astăzi, multora, m-am săturat să tot asculți predici. Ar trebui să fie o lege. Există legea asta, da? Să fie interzis să asculți următoarea predică până n-ai împlinit-o pe cea pe care ai ascultat-o anterior. M-am săturat să tot asculți predici. M-am săturat de predicile voastre. M-am săturat de toate acestea. E prea posibil ca Dumnezeu să spună așa ceva bisericii de astăzi. Ar fi destul de rău dacă creștinii ar fi descurajați. Și sunt creștini descurajați, sunt creștini oprimați, sunt creștini obosiți. Dar cel mai rău, știți care este? Că sunt creștini plictisiți. Asta e cel mai grav.
Poți să ieși din descurajare. Poți să te odinești, să termini cu oboseala. Dar ce faci cu plictiseala, dragul meu creștin? Ce faci dacă ai ajuns plictisit? Ce faci dacă te plictisești de toate, dacă nimic nu-i bun? Ne amintim de ucenicii Domnului Iisus, care au întors lumea cu susul în jos și au fost o mână de oameni. Când erau bătuți și biciuiți, se bucurau și cântau. Când erau martirizați, fețele le strălucea de lumină. Îngerii deschideau închisorile și se cutremurau temeliile închisorilor și mii și mii de oameni erau mântuiți. Nu erau oameni perfecți, dar erau oameni vii. E cel mai trist să fii un creștin plictisit, care înseamnă un creștin mort. Mort spiritual. Mort pentru împărăția lui Dumnezeu. Singurul remediu este o revoluție copernicană. Această cădere de pe orbită spre centru trebuie să fie inversată. Lăcomia de a fi în centru trebuie curățată, trebuie crucificată, trebuie circumcisă. Pentru că Dumnezeu singur este în centru. Știți că și ucenicii la un moment dat aveau tendința să caute centru. Dar între Ghețiman și Înălțare, ucenicii au experimentat o revoluție copernicană. Au fost crucificați cu Hristos și fiecare au început să meargă pe orbita lor. Unul în Asia, altul în Europa, în Ierusalim. Au început să funcționeze. Acest lucru se poate întâmpla cu noi. Acest lucru se poate întâmpla cu tine și cu mine. Domnul să ne ajute la aceasta. Domnul să ne vindece de plictiseală. Și știți de ce? Pentru că nu mai e mult. Și așa cum spunea poetul, mai avem puțin de mers până la ținta mult dorită. Plânsul nostru va fi șters de lumina veșnicită. Mai avem puțin de stat pe pământul fără pace și în cerul minunat un etern popas vom face. Mai avem puțin de dus crucea suferinței noastre și zburavăm mult mai sus de tăriile albastre. Haideți să ne ridicăm. Mai avem puțin până la sfânta întâlnire în văzduhul cristalin cu Iisus, preasfântul mire. Merită să trăiești o viață sfântă. Merită să te jertfești. Merită să-ți impui disciplinele spirituale. Merită să înțelegi că atunci când treci prin crize negative, prin încercări, prin boală, prin suferință de orice fel, merită să-ți aduci aminte că Dumnezeu lucrează cu tine și acolo. Merită toate aceste lucruri pentru întâlnirea cu El. Merită ca atunci când ne vom întâlni cu El să fim, așa cum spune cuvântul, curați, fără nicio pată, fără nicio zbârcitură. Și Duhul Sfânt, o asemenea biserică, își pregătește astăzi. Ești parte a acestei biserici. Puneți această întrebare în rugăciunea care urmează. Și haideți să stăm înaintea lui Dumnezeu în rugăciune, să-i cerem iertare. Să-i cerem iertare că ne-am cam plictisit. Să-i cerem iertare că am uitat de viața de sfințenie. Să-i cerem iertare că am inversat toate prioritățile. Să-i cerem iertare pentru că nu-i mult, că vine mirele și cum te va găsi. Haideți cu capetele plecate să ne rugăm cu toții.